Uite ce anunța aici, că nu ai voie cu arme vizibile. Nu ne expunem cu nimic pe stradă. Am pentru citit că numai belele mult citit asta la Iasmin. restaurantul ăsta, deci eu dacă citeam lucrurile astea înainte, nu mai ajungeam aici. Și pe aici, la locuințe, uite ce sârmă ghimpată, n-aia legit. Mi-e frică. Ia uitați-o pe Iasmin cum este sub Nu pot să acopere. scot, că e băgat în șervețel, iubire. Șervețel, telefonul. Hai, uite-te în prejurul tău. Câți oameni vezi tu la mall? Mă, frate, dacă... Omul ăsta Unul, da. Deci dacă erai tu în Joia Mare, în București, ce s-a întâmplat dacă erai în Joia era Mare? plin la multe, că legai în picioare. Deci suntem în zona aia, în buricul târgului. Vă arătăm crema cremelor. Ce să mai șmecher, dar nu se poate să fii în Guatemala City. Încă o dată, repet, suntem în Guatemala City. Nu mă așteptăm să arate în halul ăsta totul. Deci la vinuri, ce să zic, undeva 50-60 de ghețari pe sticlă, cam pe aici e media. Pe cât iaurtul acesta? Iaurtul grecesc acesta. 20 de lei. 20 de lei, mamă, deci au prețurile... Dar atâtea sunt dar nu e vorba de asta, atâtea sunt lactatele în America Latină, iubire. Oameni buni, iată ne ajungi și în Guatemala City. De mâine începem explorarea. În schimb, am vrut acum să facem această mică filmare a camerei în care am ajuns. Este incredibil ce se întâmplă aici. Sunteți gata? 1, 2, 3 și... Nu mă așteptam să încep cu mine. De Iasmin s-a și Torenic, am avut o zi lungă astăzi. Deci uitați-vă un pic ce se întâmplă aici. Am luat o cameră în care... Dar stai puțin, am putea fi 1, 2, 3, 4, 5 și mai merge și pe canapea. S-ar putea să fie extensibilă canapeaua. Deci avem o cameră în care efectiv suntem prea puțini, mă, iubire. Da, deci aici un pat dublu, aici un pat dublu, aici un pat simplu. Aici și o canapeaua pare extensibilă. Extensibilă, da. Plus birou, ceea ce mie îmi place, evident. Și avem și toaletă, evident. Deci, na, nu știu cât se vede, dar e destul de mare și toaleta. La câți oameni? Bine, la câți oameni suntem aici, dacă am fost 5, pot spune că e oarecum micuță. Anyway. Oricum, eu nu cred că am rezervat asta. Eu cred că am rezervat cameră dublă. Și avem și bucătărie jos. Chiar arăta bine bucătăria. Și terasă. Și terasă. Deci până acum ne cam place ce și apă filtrată. Da, și stăm în zona 10, apropo. Deci ne-am uitat, adică Iasmin s-a informat ca de obicei. Zonele 9 și 10 și 4 ai mai zis, parcă, nu? Da, 4 e mai hippie, dar cele mai sigure sunt 9 și 10. Deci 9 și 10 sunt cele mai sigure zone dacă aveți drum prin Guatemala City. Stai, și avantajul zonei 10 e că... Zic că stai ca o divă acolo, ia. Da, și probabil nu arată atât de bine precum cred eu. Bine, glumeam, nu cred că are bine. Avantajul zonei 10 e că e aproape și de aeroport. Cum noi avem treabă la aeroport, e bine că iei Uber-ul și ajungi foarte repede. Da. Asta e zona cu hotelurile mai de lux, gen Marriott sau ce hoteluri sunt pe aici, știi? Da, deci cam asta e recomandarea. Și ne odihnim și începem explorarea. După cum vă amintiți din intervenția de aseară, suntem pe străzile din Guatemala City și uitați-vă un pic cât de pustiu e. Am ieșit un pic pe stradă, mai palmat așa cu camera, că nu știm cam cât de sigur e pe aici. Dar e mega pustiu. Îngrijorător de pustiu chiar. Nici nu știm dacă să ne placă sau nu treaba asta. Dar încă ne acomodăm, pentru că Iasmin mi-a citit toate belelele. Ne-am tot oprit pe drum să facem poze. E foarte frumos pe aici, vă spun sincer. Bine, și trec o grămadă de oameni pe motocicletă cu arme la brâu. Am văzut vreo 2 până acum. Aici e Frida, cred că din Antigua. Da, din Antigua, da. Uite, asta e o franciză pe care am văzut-o și în Antigua. Și partea foarte, foarte tare este că arată spectaculos totul pe aici de frumos. Deci, noi acum, după cum am spus-o și aseară, suntem în cartierul 10, prezentându-se a fi unul dintre cele mai sigure cartiere, la fel cum este și Poblado, de altfel, din Medellin, așa și aici, deci am venit unde este bine, dar arată foarte modern totul, adică și pe aici, uite, occidental am putea spune, de drept. Aici e toată lumea. Aici e lumea cea bună, nu? Ia uite, și spune aici, ia uite că... Mai în față, uite ce anunța aici, că nu ai voie cu arme vizibile. Să le ascunzi, da, mai în față, nu? Hola, senior, hola, buenas, buenas. Deci, le place lor treaba asta cu armele, să fie de treabă. Deci, vedeți ce frumos arată pe aici, este modernă treaba. Și mergem deci să căutăm să mâncăm ceva, dar în egală măsură vă și prezentăm viața de aici, din Guatemala City. Au pe dezvoltare imobiliară, adică am mers pe lângă o grămadă de zgârienoroci mari
chiar arată foarte bine. Din punct. Zona arată ultramodern. Ultramodern. Este un oraș al extremelor din ce vedem noi până acum. Adică zona prin care noi suntem aici arată ultra fain, dar pe unde am... Nu vrei să ieși de aici? Mercado. Da, deci am ajuns. Ia uite ce drăguță e fetița asta. A găsit Iasmin aici o locație unde să mâncăm, după cum spuneam. Uite, cu zebrele așa. Da, și cam asta v-am spus, am sezizat până la momentul de față, că fie e ultra lux, fie e ultra nebunie. Deocamdată ne bucurăm de ceea ce înseamnă lucrurile de pe aici. Ia uite ce frumoase sunt. Pe aici se intră aia. Wow, cum arată intrarea asta. Nici nu știu, dar arată foarte bine. Stai să nu se supere că filmez pe aici. Oh, drăguț, drăguț. Ce drăguț arată. Mamă, deci a comandat Iasmin aici o vază de cafea care e ca un fel de ciocolată lichidă, de o prăjitură, nu știu cum să vă explic, că e de minunată, zici că e napolitană pe care o bei. Și între timp a pătruns unul mic aici, de bine. El vinde gumă, ceva s-a strecurat așa pe lângă pază, dar cum vă spunem, adică noi trăim aici într-o bulă în ceea ce se întâmplă în momentul ăsta aici, noi știm ce e în afară și sunt, adică, na, copilașii întotdeauna, noi avem milă de ei, dar știm de pe unde provin. Și uite, a fugit acum, a fugit afară. Doamne Iasmin, dar ce ai făcut aici? Iarăși te-ai întrecut pe tine, uite de știu ce ai comandat. Oh my god, ai gătit tu, ha? Cam bine ai gătit tu. Dar spune-mi așa, ca să avem un reper la cadru, cam cât costă un asemenea tip de masă, pentru a putea face cumva niște comparații așa cu cei pe la noi. În linii mari. Scumpă? Adică e cam cum mai mergem în București la o terasă mai așa, un 100 de lei cam pe acolo? Da. Mai ieftin. Ah, ok. Deci undeva sub 100 de lei ce avem aici, dar o să vedem și la notă. Dar de arătat arată, uite-te și ce fițoșeală e pe aici, adică ceva spectaculos de-a drept. Hai. Și da. Poftă bună, iubitor, să fie într-un ceas bun. Bine te-am găsit, Guatemala City. Mamă, cum sunt clătitele astea, este ceva absolut demențial, ce gust bun. Au așa ca un fel de, ce ai zis tu, de lămâie cu ricota. Deci lămâie cu ricota se întâmplă să fie aici, iar porția este absolut grandioasă, cred că sunt aproape 1 kg de căpșuni în interiorul ei. Super bune. Și așa cum v-am spus, a venit și nota să vă arătăm realitatea de la fața locului, 185 de chețale, asta înseamnă vreo aproape de 100 de lei, cu tot cu bacșiș, atenție. Deci tot ce ați văzut aici la 100 de lei, eu cred că a meritat această masă. Mi-a plăcut și poate chiar o să și revenim zilele viitoare. Remarcam cu Iasmin că am ieșit de aici din restaurant, dar foarte tare conceptul. La intrarea în restaurant este și magazin de haine și din asta delicatese, ai remarcat? Au și înghețată, adică dacă tot vii, mănânci ceva frumos, cum ne-a plăcut, te și îmbraci, iei și ceva pentru acasă. Da, eu vreau o girafă din asta. Mă uitam dacă e brand propriu, cum îi spune, partea aceea de haine. Între timp uităm și pe navigație. Deci, ieșim pe aici, mergem încolo, stânga și mergem încolo. Ne uităm și mergem tot înainte. Da, să avem drumuri destul de precise. Nu Doamne, prima, ce nu a frumos doua. este copacul ăsta. Nu prima, nu a doua, nu a... Superb. Cam a treia la stânga. Exact, deci asta este secretul călătorului, adică ne ghidăm încotro, trebuie să mergem și după aceea nu mai stăm cu niciun fel de echipamente care să atragă atenția. Hai să bag telefonul în șervețel. Da? Că v-am spus, uite, doamna asta care de la pază, bă, frate, are pistol la brâu, deci n-are și preparalizant. Și o doamnă de la parcare, vorba aia de aici, aranjează mașinile. Gata, uite, aici fac ca și zebra asta. Uite-te, iubire, n-am nimic aici decât șervețelul și banii. Deci ne-am dat direcția, o luăm într-acolo, v-am spus și eu, ascund camera și nu ne expunem cu nimic pe stradă. Am citit numai belele, mă, la restaurantul ăsta, deci eu dacă citeam lucrurile astea înainte, nu mai ajungeam aici, poate luam Uber-ul, dar nu știu ce să zic. Da. Deci nu mai mă scoteai din casă astăzi, dacă citeam lucrurile mai bele. Acum că am ieșit deja, na. Nici nu ai rost să vi le povestim după ce plecăm. Mai bine, știi, ca să fie... Ca să nu o tragi în chestii, exact. Da. Deci, dar le știm, bine, le știm. Dacă vreți să scrieți, să căutați pe Google, e la o căutare. Simplu. Și uite, asta e beleaua, că ești pe șosea și nu e nimeni pe trotuar, pe nicăieri. Și asta... Guate is not Mala.
Da, drăguț asta, vezi? Da. Guatemala, Guate is not mala, da, adică Guatemala nu e rea. Cam asta a vrut să spun autorul. Doamne, m-am speriat și de frunzele astea, am crezut că ne fugărește cineva. Deci... De fapt, nu ne place că suntem singuri de pe șosea. Și dacă vine vreun vagabond, suntem noi și soseaua. Și să avem grijă să nu fie polițiști fake. Și polițiști fake, mă, hai, Doamne ajută, o să fie bine. Și pe aici, la locuințe, uite-te ce sârmă ghimpată ne-a legit pe sus și pe acolo. Adică arată frumos, dar sârma aia ghimpată... Da, dar e frumoasă și sârma aia, e și, așa da, circulară, e frumos, și am văzut mai încolăcită. urâtă. Exact, e o sârmă frumoasă. Casa Escobar. Și ăsta au și în Antigua. Ia o zi. În schimb, vedem mașini destul de dichisite pe stradă, BMW-uri, chestii mai rare așa pe aici prin America Latină. Nu prea am văzut atât de multe mașini nemțești. Și arată bine blocurile astea, nu poți să zici. Nu reușim să înțelegem. Bine, sunt și puține mașini pe stradă. Acum suntem într-o zi de joi, respectiv joia mare aici, că urmează Paștele. Și poate ne-am gândit noi că oamenii sunt plecați prin Antigua, pe nu știu unde vom fi plecați, dar... La mare. La mare, la munte, pe undeva or fi. Ăla. Buenas. Gracias. Gracias. Doamne, vreau să ne ofere ce? Mâncare? Ce vreau? Cred că cerșau, nu știu, cred că au nevoie de mâncare. Au zis că au nevoie de mâncare. Cred, tu crezi că ne-a dat mâncare? Da, ai dreptate. Am crezut că ne invitau să... Ele stăteau la o vorbă și au zis, bă, stai să vă dea niște turiști. Măle, nu ți-o ia să le cerem și niște bani. Că ăștia sigur au. Da, exact. Deci a fost o situație destul de indirect. Hai să ne uităm, hai că te acoperim. Mi-e frică. Ia uitați-o pe Yasmin cum este sub acoperire. Nu pot să scot, că e băgat în șervețel, iubire. În șervețel telefonul. Nu putem, hai mai în față. Hai. E băgat în șervețel, nu. Hai aici, că e pustiu. Nu, iubire, nu scot telefonul. Deci că scoatem vreo 2000 de euro. Nu scot telefonul. Da? Și așa e camera aia care trage atenție. De ce să facem? Cum să filmăm și noi pentru prietenii noștri de acasă, din țară? Să le arătăm ce e pe aici, pe la Guatemala City. Dacă nu cu această cameră. Deci așa da, așa in your face și ți-ai mai luat și cordonul ăla colora, mă, iubire. Deci așa, doamnele erau, stăteau ele frumos așa la o discuție și ce au zis? Bă, dacă tot au trecut cetățenii ăștia... Dați-ne și nouă un ban să ne luăm și noi comida. Da. Pe aici, cred că e. Am ajuns la ce ăsta, iubita? La un mall, ia uite ce frumos e aici. Tare, ia uite, iar așa, mai la luxuri. Ți-ai revenit acum, azi vrei să scoți telefonul, hă? Nu, doar că e muzică. Deci ce mi se pare super interesant aici este că suntem noi și încă vreo 2 turiști. Sau mă rog, nu, 2 localnici. Exagerează, sunt 10 turiști. Ești istovită. Hai, uite-te împrejurul tău. Câți oameni vezi tu la mall? Mă, frate, dacă... Omul ăsta... Unu, da. Deci dacă erai tu în Joia Mare, în București, ce s-a întâmplat dacă erai în Joia Mare? Era plin la multe, călcai în picioare. Era un pic de revoluție, nu? Și aici, de ce e așa pustiu? Uite, au Fratelli ăla din București, cred că e francizat. Uite să deschizi și Fratelli aici, mă, frate. Hai să bem și noi un șpriț să cântăm aia. Tonight, we are young. Tăiați. N-am voce, Yasmin trebuie să o cânte. Tăiați. Fredonează. Nu, haide să continuăm. Să continuăm explorările. Deci, astăzi suntem la explorări de mall. Uite, cu fântâni, cu chestii. Avem aici o fântână specială. Și că dacă arunci bani, sunt donați pentru un institut care face acte bune. Ce drăguț, uite aici, da. Păi tu ai dat banii mai devreme la copilul, ai dat direct la sursă. La sursă, da. Exact. Arată foarte tare mall-ul aici. Ia uite, Yasmin, unde era toată lumea. Fii atentă, toată lumea bună aici era. La restaurantul grecesc, băi, fraților. Deci aici e toată lumea adunată pe cuvânt, tot mall-ul e aici. Cred că n-am văzut atâția oameni noi cât am văzut aici. Care e treaba? Deci, sunt fascinați de restaurant grecesc, nu? Da, full. Deci e singurul restaurant care are atâția clienți. E foarte scump. Cum se pare? Foarte scump. Scump, hă?
Deci dacă venim aici în Guatemala, business-ul și totuși toată lumea e aici, adică toți își permit să meargă aici. E super scump și super plin. Deci guatemalezii sunt fierți pe grecesc. Adevărul că aș mânca și un gyros la, nu zic. La $200 gyrosul, da, te cred și eu, dar îți faci acasă. Hai să vedem la Starbucks ce prețuri au. Iubire, au aceleași prețuri ca în Antigua, că e Starbucks. Ok. E scump, adică, hai. Continuăm. Uite, dar am schimbat din asta de căței, vezi? Da, asta e drăguț. Drăguț, uite, vine aici cățelul și îi dă apă. Frumos. Pentru asta e drăguț. Da. Și paharul ăsta e drăguț. Și paharul, da. Dar, uite. Deci e mare, e mare. Mamă, e mare, da. Oh, hai că parcă îți vine să-l și cumperi. Da, și mă plimb cu ăsta pe aici, sunt target sigur, îți dai seama. Iasmin, după cum vedeți, se vede vizata. Deci dacă ar fi să comparăm cu Bucureștiul, cam cât e mult mai scump Starbucks-ul? Starbucks-ul... În linii mari? Cam la fel ca în România, adică foarte scump. Ah, ok. Uite, l-am aici. Aici e peruan. Vreau și eu pe ăsta, vreau și eu aici. Uite ce frumos e aici. Dar tare arată restaurantul și mai ales meniurile. Uite de ce tare arată meniul și aici meniul, vezi? Mama deci mea. poate ăștia când fac ceva pe branding, wow. Mă spart. Da. Deci, uite-te ce bine arată. Scump, foarte și este scump. Bine, ok, că nu e la fel de acceptabil ca și cel la care tu m-ai dus, că vorba ai făcut un pic de research înainte de a ajunge. Dar oricum mi se pare că arată foarte bine. Uite-te la ce bine arată meniul. Da, arată super Deci pe frumos. branding serios. Și caracatița asta arată Și uite bine. ce frumos e și logo-ul și cum e scris. Da, adică... și frumos că ți arată zonele diferite, știi? Da, chiar arată Mamă, foarte uite fain. cum arată paia asta. Un fel de paia, ceva tradițional. Și pustiu, deci la grecesc rupere, aici pustian. Da, atenție. Ia, uite, vreau aici. Nu, să la mirar, gracias. Gracias, senior. Iasmin, vreau și eu aici. Uite aici. Ce? Vreau aici. Uite, are tobogane, are teren de tenis, de fotbal. E fals, tu nu vezi cât de prost e făcut. E Lego? E fake. Nu există așa ceva. Nu? Nu. Adică nu știu. Ar trebui să căutăm mai bine. Mi-e greu Dar să eu aș vrea o lamă din asta, dacă o lamă putem din aia să ne vreau. luăm. Ok. E chiar pufoasă. Gracias, senior. Îți place, a? Da. Dar ce mișto restaurantul și vezi, era pustiu, dar foarte tare. Îți dai seama cu câtă atenție ne-ar fi servit în asta? Oh, da. Deci era atât de fericit, a sărit. Citeam în ochii lui, da. Deci dacă ne duceam și comandam, era uite și restaurantul gustă, ăsta din față cum arată. Doamne, cât de... Tu vezi cât de bine arată restaurantele și alt meniu, ia. Dar stai puțin, nu mai ții minte mall-ul din Medellin, cât de mișto era? Da, frate, deci aici unde e șmecherie totală. Uite-te la zici că este revist. Pentru că vorba aceea, Guatemala este la graniță cu Mexicul. Avem aici și niște elemente, zic eu, mexicane. Avem aici un domn, avem aici o doamnă, avem aici un cățel, avem aici un exponat din viața reală. Ce, mă vedeam? Da, te ascunsești un pic, dar astea sunt mexicane, nu din câte știu, că iau și ziua... De la ziua morților, dar nu? și scria că era restaurant mexican. Da, deci simțim influența Mexicului, unde, apropo, dacă bunul Dumnezeu ne ajută și totul merge conform planului, o să avem și de acolo niște vloguri, pentru că... Măi, dar nu mai zici ăștia, de ce mereu ai chestia asta pesimist? Om trăi și om vedea, dacă ne ajută bunul Dumnezeu. Păi nu, zic așa, zic că o să ajungem și acolo, avem un planul clar și să meargă totul conform planului. Și tu mai optimist, mai... Sunt, dar mereu sunt recunoscător pentru ceea ce se întâmplă și... Na, da, deci planul este să ajungem și în Mexic. Deci după cum vă spuneam, aici unde am ajuns, băi frate, am mai văzut și noi lux prin București, vorba aia și prin acasă. Aici era un fel de combinație de herăstrău cu nordului, cu tot ce înseamnă top of the top. Deja noi standardul de lux e București. Bine, hai în Cluj să nu jignim, Doamne ferește. Păi nu, dar mă refer în alte țări sau trebuie să compari neapărat cu România. Eu am zis că Guatemala, oricum Guatemala City ne-am uitat așa în date și din punct de vedere al mărimii este comparativ cu Bucureștiul. Și bulevardele, uitați-le cum sunt destul de mari așa și am zis să facem o comparație cu locul în care noi locuim. Da, dar era nașpa, că era pustiu și era așa cumva prea high-end, dar totuși nu era nimeni, adică, nu știu, era dubios, știi? Da. Măcar un magazin popular acolo, îți băie și un H&M pentru... Nici măcar la grecesc nu era ce trebuie. Și era fost super scos. Am zis, mă, aici toată lumea probabil au prețuri ok, dar nu erau nici medii. Deci să nu ne înțelegeți, Doamne ferește, nu suntem hater, nu, Doamne ferește.
Spune doar că este un lux prea izbitor, așa, prea Totuși, mare. mulți oameni își permiteau, ceea ce era ok. Da, adică, încă o dată, Deci oamenii din zona asta sunt foarte bogați. sunt super bogați, așa arată. Bine, zonele. oricum, stai să zic, de fapt, prețurile cred că erau cam ca pe nordului la noi, știi? Dar pentru mine asta e mult, adică... Da, mă rog, ați înțeles ideea. Deci suntem în zona aia, în buricul târgului. Vă arătăm crema cremelor. Ce să mai... Suntem... Mai șmecher, dar nu se poate să fii în Guatemala City. Exact. Acum am mai găsit azi un mall, așa că am decis să mai mergem. Uite, Salvatore Apartamentos. Am mai găsit un loc să mai facem o expediție, să vedem cum arată și acolo lucrurile. La nici, ce să zic, 2 colțuri distanță, am ajuns la celălalt mall. Da? Păi așa mi-ai zis că aici ar trebui să fie imediat pe dreapta. Folosește în siguranță telefonul. Unde l-ai Ce? Nu folosi niciun telefon, mai bine ai nebunit? A, uite acolo pare fi. Ăla o fi? Eu credeam că e pe dreapta. Pe dreapta, pe stânga, nu, pe dreapta sunt locuințe, pe stânga. Doamne, acum arată bulevardul ăsta pe aici, băi, frate, Da, acolo e mult argumente ce loc de joacă mare au, până și eu m-aș juca pe locul ăla de joacă. Păi și ce interes Întrebarea e cum traversăm. Păi aici, așa, ca românul. Da, deci vedeți că am ajuns aici în zona în care v-am spus că nu eram prea departe de unde am plecat mai devreme. Asta seamănă, zici că este Park Lake, așa, pe negru. Da. Plante și cu chestii. Cu dinozauri. Da. Stai mai pe dreapta, că vine o mașinuță. Au Deci și arată... cinema, poate merge la cinema. Are și cinema. Pua, mă vreau și la cinema. Chiar îmi doresc. Eu nu. Că acum deja înțeleg spaniola destul de fluent, m-aș băga. Da. Hai să vedem ce fi și aici. Deci vă facem astăzi turul cartierelor de lux și ale mall-urilor până una alta. Vezi că aici era un mare supermarket. Ia uite ce ai ratat. Nu, e de copii. Da, mă. Mamă, ai văzut aici cum se numește The Land Before Time? Wow! Tu îți dai seama unde mergem acum? Da, uite ce mișto intrarea asta, că intri așa prin Păi frunze. da, uite, mergem, poate sunt dinozauri înăuntru, ești Mă, pregătită? frate, se merită să vin Guatemala. Acest se merită, noi zicem la mișto, așa, da? Să nu ne credeți pe cuvânt. Se merită. Victoria's Secret, hai. Hai. Ia uite, deci ce Că nu mai fel am de... kilos curați. Mamă, deci ai ajuns la momentul ăla în care Știi să strici. Și că hai bine să ne ieșim ceva de la Victoria's Secret, că nu mai am kilos viața curați. de backpacker. Ia uitați aici ce intrare, mama mia. Hai. Intrăm aici la patria dinozaurilor. Ești pregătită? 2, 3 și... Mamă, nici n-am intrat bine și ne-a lovit mare miros. Vezi că aici e toată lumea bună. Iubire. Miroase lux aici, da? Da, dar măcar aici știu că îmi permit și eu, dacă chiar vreau pot să-mi iau o cremă de aici, știi? Da, adică... Da, asta e ceva mai normal, la în care am fost mai devreme era cam extrem. Deci au și Victoria's Secret. Glumeam. Glumește. Uite, lasă și cu câinele înăuntru totuși. Vezi, asta e o chestie... Dar și în parc te lasă. Da? Muzică, vedeți, pe muzică clasică, cu chestii. Deci, tu nu știi că în parc te lasă cu câini. Eu într-o zi am văzut vreo 20 de câini când eram cu tine. Da? Și la un moment dat tu ai văzut unul singur și faci iubire, e și un câine aici. Și zic că bine, am văzut 20 până acum. Spiritul meu de observație, sper că v-ați dat seama că nu este atât de dezvoltat. Dacă nu latră, tu nu auzi. De aceea nu și vezi? facem o echipă atât de bună, respectiv suntem aici, echipa Pic și Poc, în acțiune, pe dans. Ia uite, Zara Home. Mamă, cu dinozauri atelier. Uite ce e aici. Vezi ce tare vii cu copiii și faci modele din asta cu dinozauri, cu chestii, arată foarte tare. Da, dar partea tristă e că magazinele pe care eu le cunosc, că astea mai ieftiniți, sunt închise. Dar oricum bine că nu voiam Da, să și iau motivul că le-am aflat, zi la camera Mai aici. bine că nu voiam să iau nimic. Păi, a aflat motivul, mă, iubire, bravo, nu știu. Nu, ne-am prins noi dinainte. Da, și cum, deci ca să fie totul foarte clar, au venit dinozauri. Nu, este semana Santa, procesiuni, chestii și de-aia nu sunt deschise. Deci la ei se vor deschide duminică magazinele, ceea ce e foarte ok. Deci ești cu ochii mari, orice ai prinde, numai să fie deschisă. Uite, au Forever 21, care la noi s-a închis. Acolo mergeam. Ah, da? Dar tu știi? Ai văzut toboganul ăsta pentru copii? Nu, dar mă bag în el. Mamă, și cazi în bile acolo.
Deci... Mamă, cât de mișto e! Da, chiar e foarte tare. Dar nu știu dacă ne putem da noi, că pare Sweet, că... Sweet World se numește. Foarte fain locul de joacă. Zici că ești în Alice în țara minurilor. Nu, că uite, te măsoară, dacă ai peste 130 n-ai voie. 130 de ce? De chilezi sau de... Auzi, dar știai bancul ăla cu Chuck Norris? Că Chuck Norris knows Victoria's Secret? M-a durat Forever 21, eu. Mai zi odată ce ai întrebat mai devreme. În primul rând, cine e Chuck Norris? Cine e Chuck Norris? Că Victoria's Secret știu. Dar de Rambo ai auzit? Nu, dar de Victoria's Secret sigur, da. Diferențele de generații, ce să facem? Nu știi cine e Chuck Norris. Să te filmez, că aici îmi place foarte mult lumina. Sper că se vede drăguț și pe cameră. Nu vă supărați, v-ați murdărit un pic aici. Stai așa, stai așa. Te-ai murdărit un pic aici. Ce e aici? Alex! Și-a făcut tatuaj de curând și de încă mă acomodez cu el. Wow! Dar sunt o grămadă. E foarte mare mall-ul ăsta. Încă ne plimbăm prin el și ne minunăm cât de mare e. Și uite și încolo ce tare se vede. O grămadă de spații de joacă. Mamă, uite cât e și încolo. Hai să mai explorăm. Deci e foarte, foarte mare, ne place. Și mai sunt oameni. Deci acolo jos erau cu dinozauri, ăsta un alt nivel, ăsta un alt nivel mai mare, pe acolo pe sus pare că e ceva cu mâncare. Și încolo pare că sunt niște terase. Ne place ce am descoperit aici, chiar arată bine. Tragem și noi așa niște cadre să vedeți guatemalezii în mediul lor natural. Uite, cu locuri de mâncare, wow, de uite și încolo, ia-ți mă cât de mare e. Da. Imens. Alibaba, sus, uite, comida arabe. Mamă, foarte fain. Mă bucur că am ajuns și aici. Adică aici putem vedea guatemalezii din centru. Aici mai vii de acasă. Mai vii de acasă. Aici vă arătăm cumva partea frumoasă a orașului și cam tot ceea ce merită văzut, zicem noi. Dar nu vrem să mergem prin cartierele alea nasoale, că nu avem ce să căutăm pe acolo. Nu ne căutăm cu lumânarea, cum s-ar zice, nu? Aici e bine, e frumos, nu? Ia uite. Wow, arată super frumos. 20 de chețali chiar merită. Că știu că se satură repede Iasmin și tot eu îl mănânc. Deci de-aia ia două guri și după aia tot mie îmi revine. Știu care e treaba. Dar uitați-vă și la asta cât de premium sunt făcute, cu un fel de marmură pe aici. Și chiar e marmură, adică nu e făcătură. Bați în ea și e marmură. Cu lemn pe jos, adică pentru detaliile care sunt aici, important e să le remarci. Seamănă un pic cu Leonidas la nivel de produse pe care le au și cum arată. Foarte, foarte tare. Mare display aici, bine, un pic pozele ușor pixelate, dar cine sunt eu să judec? Dar remarci totuși. Un display cam mare și unele poze erau un pic cam subdimensionate. Și aici, cum arată locul ăsta, adică nu au un food court din ăla banal. Au zonele unde te așezi, care arată super, super bine, super premium. Uite și acolo unde stau fetele în spate. La Starbucks, panouri din astea de LED-uri. Parcă deja dă un pic spre Asia, așa, la cât de tehnologizat arată totuși, ce lumini frumoase pe aici. Da, un mall și prezentarea pe branduri foarte profi, sincer. Adică sunt plăcut impresionat. Mi-mi place să remarc încotro se îndreaptă și la el lucrurile. Am găsit toaleta. Și Iasmin căuta uite brandul ăsta, Psycho Bunny, parcă îl mai văzusem undeva. Da. Nu mai știu, nu l-am văzut, dar îmi place tare mult și ăsta, logo-ul și tot, multă personalitate. Cred că în Japonia sau în Coreea. Da, parchet așa pe jos. Plante, uite cum arată. Ia uite, aici nebun, uite cum arată și aici, e incredibil. Da, top. Uite-ți locul ăsta unde stau oamenii ăștia. Ăsta e de Land Before Time ăla de la intrare. Da, dar uite ce fain arată zona aia de joacă. Și per total. Încă o dată, repet, suntem în Guatemala City, nu mă așteptam așa. Să arate în halul ăsta totul. Ultra premium. Și cu miroase peste tot. Da, lux. Miroase bine. Și, uite și nu e așa miros din ăla înțepător, e un miros din ăla așa de piele, de Da. Și cum stau oamenii ăștia pe fundac, că nu pot să-i filmez neapărat, dar plante pe masă, cu piele, canapele din piele. Nu, arată bine de tot, v-am spus. Chiar nu pot să mă opresc din a remarca. Fata asta șterge peste tot pe jos. Bine, eu încă mă simt că parcă suntem într-un fel de bulă aici,
suntem într-un fel de bulă, Adică parcă am senzația că undeva la intrarea în cartierul ăsta... și apreciem, dar mă gândesc că oamenii, îți dai seama, în afară de mall, poate nu se simt în siguranță, știi? Cam singurul loc unde poți să iasă, să se plimbe. Nu știam dacă au cozonac și se numește cum Babka? Babka. Babka de fistic, deci cozonacul lor așa arată. Dar nu e scump. 130. 130, adică... da. Te așteptai? Cât înseamnă? Nu știu, probabil vreo 70 de lei sau ceva. Păi cam așa e și la noi, dacă e... Da, de la noi cu fistic e mai scump. Da, dacă e de la șocolaj de la așa, te duci înspre 100 lejer. Easy. Vezi că asta e bine la 70 cu fistic. Ei, și totuși am ajuns în zona de food court convențional. Mamă, ce e acolo? Hai să ne băgăm un pic, să ne amestecăm cu oamenii. Acolo e bine, tu vezi ce... Mama mia, hai să vedem un pic ce e. Ia. Doar trecem. Doar trecem pentru oameni. Ia uite, deci toată lumea aici e. Aici e grosul. Și ne uităm așa în zare, nu intru chiar peste tot, dar aici e distracția. Uite ce Panda Express, Pui, KFC, Subway, McDonald's, Burger King, toate categoriile de mâncare și e ceva lume aici. Deci tot mall-ul de fapt aici era prezent. Taco Bell. Bună, că le place ca la noi, să tot ce ține de zona de mâncători e plină. Nici nu găsești să iei o masă dacă vrei să te așezi aici. Noroc că noi am venit mâncați. Am fost la micul dejunel și am rezolvat problema. Dar mega full. Mega full. Deci ai văzut unde era toată lumea bună? Ia uite, DJI, fii atentă, produse de la Mac mă interesează aici. Tot ce ține de gadgeturi sunt mare fan. Drone, chestii, socotel, de toate. Uite, este DJI-ul nou. Concluzia nefericită este că partea de electronice este mult mai scumpă decât în România, da, păi decât în Asia. Deci dacă aveți drumuri prin Asia... în toate magazinele din America Latină au fost lucrurile mai scumpe. Da, sunt mult mai scumpe. Adică dacă aveți drumuri prin Asia, acolo merită luate. Dacă aveți drum prin America Latină, veniți cu ele luate, că nu sunt avantajoase prețurile deloc. Am ajuns totuși la un supermarket de unde să ne luăm și noi cele de alegorie și vă arătăm așa în linii mari în care sunt prețurile. E un pic mai complicat de calculat pentru că nu sunt pe kilogram, ci sunt pe livră, ca să pară mai bune prețurile, da, știi? exact. De fapt sunt pe cantitate mai mică. Pe cantitate mai mică. Oricum, sortimentația este foarte diversă și cel puțin aici la fructe și legume e plin. Ție ce-ți place? Ce-ți face cu ochiul? Nu, am mâncat de mult papaya. Cât e un papaya? 5,75? Nu, pe libră. Deci așa mă păcălesc pe mine. Deci jumătate de kilogram, practic, nu? Da. Ok, deci e cam 10 chețali pe kilogram. Iar unul din ăsta cred că are 1,5 kg, cam așa la mână, din câte îl văd. E ok, vreo 7 lei, cred, dar... Sau 9 lei unul, dar în Columbia și în Costa Rica era 3 lei. Bravo, păi dar nu compare, aici ești la mama luxului. Bine, aici costă cât în Thailanda. Da. Asta ce zici de el? Arată bine, nu? Arată bine. Putem să-l înhățăm. Haț, salat. Ce mai avem pe aici? Pot să citesc așa. E 3,90, iubire, e ofertă. E ofertă. Ia uzi, cartofi, de exemplu, sunt 14. 14, ok. Roșii, morcovi, 3,50, uite, la ofertă. Deci 3,50 respectiv pe kilogram ar fi vreo 7, dacă e să o luăm așa. Ceapă, 2,90 pe o bucată. Vezi că sunt și la bucată, Iasmin. Deci ceapa e 2,90 pe bucată. Mamă, păi e o grămadă de bani, mai bine. Da, deci e un market cam scump ăsta, o să ne cam limităm la ceea ce luăm. Pentru că arată totul bine, dar nu este pe buget redus cum ne place nouă. Ia, ce ai găsit aici? Lapte. Ofertă Super 4, cred că ne trebuie ceva card sau o chestie 15 chețali. Zahărul,
16,70 dacă e cu oferta asta lor. Cereale sunt undeva la 21, 22, cam pe aici e media la cereale. Cărnurile, dacă e să luăm așa o medie, la 24, 27, 19. Deci în medie cam 20, 30. Bine, dacă mergem pe asta mai pretențioasă, să zicem la un 50 de chețali. Dacă mergem pe specialități italienești sau trăiești, și ia să vedem ce mai avem aici. La fel, cremvuști și alte chestii de genul ăsta. Ofertă la ceva cărnăciori, văd. Da, deci cam asta este media de prețuri. Produse din asta de curățat, eu nu prea știu cât sunt în țară, dar totuși le citesc. 25, cam pe aici sunt, cocolino și chestii de genul ăsta de băgat la mașina de spălat. Ia că Iasmin era plecată la câteva standuri diferență. Cât e iaurtul acesta? Iaurtul grecesc acesta? 20 de lei. 20 de lei, mamă, deci au prețurile... Da, atâtea sunt dar nu e vorba de asta, atâtea sunt lactatele în America Latină, da. iubire. Nu mai uitam pe aici, mai citeam din prețuri, uite, și pe din ăsta de dat prin casă, 25. Poate găsim și niște ouă, am găsit ceva pe bază de carne, pâine, știi, din asta să vedem și niște repere. Deci 16, cât sunt merele? 14, 16, medie de 15. Mamă, păi pe libră. Pe livră. Vai, de cap, nu. Te crucești, a? Multă marfă, dar scumpă. Deci la vinuri, ce să zic, undeva 50-60 de chețali pe sticlă, cam pe aici e media. Este destul de multe, aș putea spune. Este o grămadă. După cum ați văzut, v-am luat și cu noi la cumpărătură, ați văzut cam care sunt prețurile și de aici. În curând noi mergem să mai edităm niște vloguri, să mai postăm niște materiale frumoase pentru voi. Să mai dormim. Să mai dormim pe locuri, așa că vă mulțumim că ați fost alături de noi. Nu uitați să lăsați subscribe-ul, like-ul și ne vedem în următorul vlog, să vedem ce mai putem de aici din Guatemala City. Dacă nu, direct din Flores, o să vă luăm cu noi acolo unde e frumos și bine, respectiv la Tikal, la ruine, la chestii așa istorice și așa mai departe. Hai, ne vedem în următoarele vloguri. Ciao!